Să moară copiii lui Cristi cu o furculiță dacă nu bat o echipă de fotbal. Ia-o și așa. Blană, te pup cu mătru. Ia-o și așa. Dar tu ia-mă frumos, cu respect, cu mătru Costeluș, robozul meu. Așa, îmi dă și croșeu și îmi sparge și 7 băsele. Îmi lovește mandibulul cerebel cu furculița asta, da, adânc, e dreanță. E? Să nu piardă de martir. Dă țigară. Așa trebuie să te gândești, că așa dau să moară nepotul. Decât să-mi iau vreun croșeu după la vreun fraier. Să mă trezesc pe jos, că mă învie cu apă pe telefon, în filmat. Hai, băi, Costeluș, erai și tu șmecher, spadasin, ziceai că faci... Vezi unde e mintea mea? Păi nu, să înțelegi că eu îți dau de moarte. Asta vreau să înțelegi. Bebică, te pup, nu? Bogdan Mro, nepotul meu, știe ce zic eu, să moară copilul, crezi că m-a văzut eu și când vorbesc cu omul, mă uit, cum să spun eu ție, dacă te uiți așa tu și nu vezi ca mine, cum văd eu dacă stau în poziția asta cu ochelarii așa. Da? Uite, i-am văzut tot. N-ai cum. Să-mi treacă niciun țânțar să moară fata luna aia, să nu-l observ eu. Nu te băga sub paregi. Oh, lu... Încățesc lobozul tău, păi și nu pariez pe cumătul tău că nu s-ar băga acolo să-mi dai cu maceta? Să mă răfată luna e dacă îmi dai cu drujba dacă m-aș băga. Nu supat că e prea mult pentru mine. Bine, nu vreau să supăr pe nimeni, că nu vreau să intru polemică, că pe toată lumea ne bate 10 inși. Da, să intri supat, trebuie să tai carne din mine, să o prăjești și să-mi o dai tot mie să o mănânc. Și să moară nepotul meu de o mănânc. Și iar tai și iar o mănânc și tot nu intru supat. Da. În fine, vreau să-ți spun să supăr pe nimeni. Fiecare, depinde în ce circunstanțe, prinzi omul și cum nu trebuie să... Aia. Nu înseamnă că e prost. Că nu e prost viața mea. S-a întâmplat emoții, unii oameni care n-au luat bătaie niciodată în viața lor și că ea prima oară, Dănuțule Daniel, Latinis, te iubesc cu mătrul meu, câte o distribuire toată lumea mâncață și pulată. Era în anul 1999, când a fost și mai mari zăpadă fulgi de nea care exista vreodată în România. Sunați-vă în momentul ăsta prietenii care aveți o vârstă mai fragedă, mai mică, sunați-vă familia, sunați-vă nepoții, sunați-vă frații și sunați-vă orice cunoștință care are cunoștință, că în anul 1999, da, aproape de sărbătorile de iarnă, de Crăciun, ca să zic așa, a fost cei mai mari fulgi de zăpadă care a existat vreodată în România. Hugo, Ultra, dați-mi și mie câte o distribuire, să încep povestea asta câte ceasul, e 10.